să vă întreb dacă vreți să fac un canal de vlog cum are Dark Jeff the Killer, dacă vreți să scrieți în comentarii da sau nu, nu contează. Vreau să vă zic că vă mulțumesc pentru susținerea acordată, pentru că mă susțineți și dacă o ținem așa în continuare o să fie bine. Și la 15 abonați o să fac un live cu Dark Jeff the Killer, Double, Muffins, Minecraft Sam dacă răspunde, Alexal, mai mulți. O să-i vedeți atunci când o să fac eu 15 abonați. Vreau să vă mai zic că o să-mi iau o cameră nouă, că eu acum filmez cu camera de la laptop și o să-mi iau o cameră ca lui The Link, dacă o știți, parcă un Logitech sau ce era. Da, ok, e ca lui The Link pentru că mi-a spus Dark Jeff the Killer. Cam atât a fost cu acest episod, de fapt cam atât a fost cu acest info video. Vreau să vă zic că eu sunt foarte bucuros că mă susțineți și eu m-am dus, bye!